Salutare, prieteni! Astăzi la acest Nissan Juke vom monta niște senzori de parcare pe spate, pe bara din spate. Deja avem senzorii achiziționați. Aceștia sunt doar cu avertizor de sunet, nu și vizual. Acești senzori vor veni montați pe partea neagră a bării, iar pentru a-i monta va fi necesară demontarea acesteia. Să ne apucăm de treabă. După cum puteți observa, am demontat bara spate pentru a fixa senzorii pe ea. Vor veni montați în această zonă, pe partea neagră. Va trebui să împart cât de cât egal cei 4 senzori. Firele de la senzori le voi introduce în mașină prin acest orificiu. Va trebui să demontez și stopul din stânga pentru a putea face legătura la becul de marșarier. Avem acest bec pe ambele părți la Nissan Juke, dar eu voi trage pe partea stângă, deoarece am acest orificiu de introdus firele în mașină. Voi găuri bara cu această freză, nu cu cea din pachetul cu care au venit senzorii, deoarece este o simplă tablă. După cum puteți observa, am făcut găurile pentru senzorii de parcare. Unul deja l-am montat, cam așa vor arăta toți. Mai departe urmează să-i pun și pe ceilalți 3, după care voi aranja firele și le voi băga în mașină și astfel voi putea monta și bara de spate la loc. Mai departe, urmând să tragă 2 fire la becul de marșarier și să montez totul aici, în portbagaj. Ok, prieteni, senzorii au fost montați, firele aranjate pentru a fi băgate în mașină. Am tras și cablul de alimentare al modulului pentru senzorii de parcare. Acesta este. Acesta va veni lipit undeva în această zonă. Firul l-am tras de la becul de marșarier. Acesta are 2 culori, un fir verde și unul negru. Pe firul verde avem plus, pe firul negru avem minus. Deci acum nu se vede, deoarece am izolat instalația. Deci avem deja alimentarea. Voi introduce firele de la senzor prin acest locaș
După care tot ce rămâne de făcut este să cuplăm toate la centrala de senzori, inclusiv această sirenă. Și senzorii vor fi funcționali. Am prins bara la locul ei, încă nu are toate șuruburile montate, doar fac o probă. Îi voi încerca pe toți. După cum puteți observa toți, senzorii funcționează. A mai rămas doar de prins difuzorul și centrala senzorilor. Am reușit montarea tuturor componentelor, mai puțin tăvița din portbagaj. Am lăsat-o la final pentru a vă arăta unde am prins și centrala senzorilor. Aici avem și buzzerul, difuzorul. Cam așa arată și senzorii montați pe bară. Acum că toate au fost puse la locul lor, vom face și proba finală. Pentru asta mașina este băgată în marșarier și voi pune contactul. După cum puteți observa, luminile de marșarier sunt aprinse. Ok. Primul senzor funcționează. Și cel de-al doilea. La fel și al treilea senzor. Și bineînțeles cel de-al patrulea. Deci cam așa am montat eu senzor de parcare la acest Nissan Juke. Nu este foarte greu, doar că trebuie să demontați bara